Este adevărat că ai păduchi? Nu. Da. Este adevărat că ai avut păduchi? Da. Vezi? Este adevărat că în momentul ăsta ai numai diarii pe chiloți? De vinul miros acum din nu știu de unde vine? Da, da. Ce? Nimic. Mai punem cu o întrebare și o întrebare și Da. încheiem aici când ne lungim prea mult. Este adevărat că ai făcut dragoste cu un bărbat? Nu, nu, nu. Cu doi bărbați? Da. Este adevărat că ai stat de vorbă la ce te-a întrebat Danu? Da, da, da. Treaba ta, dacă vrei să vizi doar la mine, Bogdan, îmi zici. Îl lași aici. Mai dar întreb nu o dată. Ți chiar nu-ți plac femeile? Nu. Ma... Ce? A rămas? Uite-l la el ce mi-am întors și și capac ce-am tras. Una mai am, atâta. Două, bă! Băi, cum n-am mai făcut una înainte? Oh, lume nouă! Mi-a înghețat capul. Striga foarte mult. Ce zici? Ce ai, mă? Ce mă? Ce faci? Ce ai aici? N-am nimic. Ce e asta? Bă, ești cu ăla, Danule, n-am făcut cu ăla. Ai văzut astea, mă? La profi? Nu. M-am luat, am mâncat ieri două, ești nebună, stop rău de tot. Ai mâncat. E nou, Ai american. mâncat tu astea. Pe bune, fără caterincă. Eu cât. Și m-am dus? Ia una, bagă aici frumos, bagă în pantalon. Și ce zic? Bă, nu așa, lasă-te pe spate, pune așa. Mai. Ce să... Ce rece, băga mea și... Vine, îl vedeți? Vine. Fiți atenți acum. Dau aici, dau. Să băga. Zici tu? Da, ceva nu știu ce.